Salutare băieți de România, aici astăzi facem colecția finală de petrece de artificii. Pe anul ăsta avem două cutii destul de mari, adică mă rog pline ochi, cu petarde, cu produse pirotehnice, așa că hai să-i dăm drumul la treabă. Nu o să stau să mai le scot din cutie și să vi le arăt așa, o să trecem foarte rapid printre ele pentru că sunt foarte multe și sper să nu fac colecția asta de vreo 20 de minute, deci haideți să începem cu prima cutie, să o lăsăm pe asta deoparte, că acolo sunt niște produse mult mai mișto, da? Hai să începem în forță cu... Avem aici un set de la de pirat, cu un foc tare de la Enigma, numai că mi s-a rupt cutia după cum vedeți și l-am pus în asta. Punem acolo, adică ceva de genul. Cred că le știți cu tot un fel de pari și un foc tare și multe alte prostii de ale. Aici mai am și două petarde cu 3 focuri. Tot așa de la Enigma, de anul trecut. Da, și o aruncăm și pe acolo și hai să începem. Am aici un set full sigilat de carbon de la Magic Time. Astea o să le păstrăm pentru colecție, sunt niște petarde geniale. Încă n-am apucat să le testez, dar sunt rarități deja, o să devină rarități. 2 grame pe bucată. Hai să scăpăm și noi de rachetele astea. Avem aici niște rachete. Nu știu sincer câte, pentru că am mai dat din ele, dar mai avem undeva la 10 bucăți. Ceva de gen ar trebui să mai avem, sau 9 bucăți de rachete de-astea. Sunt ok de distracție. Un băț, în cazul în care ne trebuie să facem o vată pe băț, ceva de genul, glumesc. Trecem în forță cu 2 bucăți de pirobum 18 grame, astăzi am dat una. Bă, sunt ok, dar nu sunt wow, adică nu m-au lăsat impresionat, dar sunt petarde un pic mai puternice, sunt de calibru mai mare, sunt mișto pentru distracție așa. Da, mai avem 2 bucăți, am avut un set full, dar s-a cam dus. Luăm cutia asta de cracker care aparent e goală, dar le avem aici. Avem aici 2 cracker de la Enigma modificate de mine undeva la 10 grame pe bucată. Pe acolo l-am stat și le-am cântărit undeva la 10 grame, una are 10,5, una are aproape 11, 10,98 sincer, dar o să vedem, e un fel de Band Blitz, ceva de genul. La astea o să, dacă pot să mai și deschid cutia. Da, la asta așa. O să dăm și un show să vedem ce-i de capul ei, da? Hai să începem cu, hai să trecem și să scăpăm de Piccolo. Astea avem 9 cutii de Piccolo de la Enigma de anul trecut. Și cred că o să le avem și la anul, pentru că nu o să stau să le dau. Și mai avem și o cutie de mini așa, de asta tot așa de vreo 3 ani prin casă, dar asta e partea a doua. Trecem aici cu încă un set de pirat sigilat. Piratul pentru colecție, care este încă în țiplă, în folie, tot ce trebuie, stau să țin de colecție pentru că îmi place super mult designul. Încă o cutie. Trecem la mitralierele astea de la Enigma cu 10 bucăți. Mitraliera are undeva la 50 de focuri sau 60 de focuri, chiar nu știu sigur. N-am testat, o să testez în viitorul apropiat și o să vă spun. Trecem la treabă cu 2 seturi de FS3-uri, stați un pic, acum, plecat una la plimbare. 2 seturi de FS3-uri de astea noi, de 1,8. Și că sunt bune, o să le testez și o să vă spun un set, o să-l vă oprim pentru colecție, să vedem ce putem să dăm anul ăsta și ce nu. Mai avem aici o bucată, 2, 3, 4, 5, decât atât. Mă rog, 100% mai am, dar o să le găsesc, că o să vi le arăt după parcurs. Niște Puma 2 versate rămase de anul trecut. Avem aici 2 bucăți de FP3-uri de la Enigma de 0,2 grame. Tot așa rămase de anul trecut. 3. Mai avem aici multe mitraliere de astea, adică tot un set. Tot așa 10 bucăți și mai avem pe aici, stați un pic așa. Mai avem pe aici încă 2. Alea și alea sunt. Am mai găsit încă un FP3 de ăsta, deci 4. Mai avem un Puma 2
tot așa, un dumbum 120 de decibeli. Sketchhead, trecem la, ca să le aruncăm și pe astea pe acolo. Avem aici 3 bucăți de Crazy Bulldog, niște petarde de colecție pentru mine. O să dau una pentru o compilație puțin mai mare. Hai să terminăm cu cutia asta, mai avem încă o Puma 2, ca să terminăm cu ele și să dăm cutia la o parte de aici, să nu mai ocupe loc. Avem două baterii Bitredeem, Fire Show 16 focuri. Avem două bucăți, nu știu dacă o să le dau pe astea. Sunt niște baterii super mișto care se vede că sunt calitative și dacă mai găsesc o să cumpăr și la 100%, o să cumpăr mult mai multe baterii de 16 focuri, pentru că sunt mult mai ok decât alea mari, părerea mea. Astea dai 50 de lei și te bucuri de ele mult și bine. Hai să facem un pic de curățenie pe aici, să le împingem pe astea, că intrăm cu cutia aia mare, adică asta, și după cum vedeți aici avem niște produse wow și de top. Așa că hai să încercăm să punem cutia undeva și să vi le prezint cât de cât. Avem așa un set întreg de Titan 5 la Enigma, 5 grame pe bucată. Nu știu dacă voi da din ele, practic vreau să le opresc pentru colecție. Asta este intenția mea, cu ele, să le opresc pentru colecție. Au un pachet și un design foarte mișto. Maxim una, două pentru test și cam atât. Le punem acolo. Un set întreg de Puma 2, Enigma, 2 grame pe bucată. Toate sunt din 2021, ca să știți. Nu se mai cele noi, am văzut că sunt super proaste. Puma 2-urile care acum vin cu sub denumirea de Wolf 2. Da. Pachet de Magic Whip, 25 de cm. Și mai avem și pe aici vreo două bucăți vărsate, le aruncăm și pe alea acolo și cu asta pe aici avem un pachet întreg. Hai să luăm dumbumurile astea, 120. Cu ăla de acolo sunt un set întreg, adică 10. N-am apucat să dau, n-am testat, abia aștept să văd cum sunt. Pachetul e a luat un pic grazna, dar merge. Aruncăm și pe el acolo. Avem aici 3 seturi de Vampire Fire Show. N-am testat niciodată 2,5 grame pe bucată, ci că cu flash și bubuitură. O să le vedem la test ce știu să fac. Da? Continuăm cu 3 seturi de Turbo Magic Time, adică fostul Cometa, roșii cu hârtie albă, galbenă, așa. Nu știu, n-am testat, o să testăm la test și o să vă spun ce-s de capul lor. Dacă toți suntem pe categoria petardelor mai micuțe, avem aici 2 seturi de PP1, ăsta pentru colecție 100% clar și ăsta pentru bubuit, pentru distracție. O să dăm să vedem ce este de capul lui, o să testăm. Hai să scăpăm și de astea. Avem aici un pachet de Zeus Alba de la Borgonovo, primit bonus de la Mircea Anton. Nu știu cum sunt, dar e jumate goală așa, adică da, merge. Nu puteam să trec cu vederea peste faptul ăsta. 0,4 pe bucată, Doamne ajută. Avem aici carbon, un set întreg. Da, adică în total avem 2 seturi de carbon. Ăsta o să-l bubuim frumos. Trecem mai departe cu, hai să luăm niște FPT-uri Demon. Astea acum ceva ani rupeau, vreau să văd dacă au rămas la fel sau le-au stricat, cum se strică majoritatea petardelor bune. Astea și Crackman-ul bătea orice FP3 după piață. Hai să trecem la treabă. Dacă toți suntem la seria de FP3-uri, stați așa un pic să pun asta un pic deoparte. Hai să-i dăm cu FP3-uri. FS3-uri avem 2 seturi de astea de FS3 de 1,5 grame. Imediat vă spun anul 2022, nu știu dacă se vede acolo, nu pot să întorni mai mult telefonul. 2022, da? Avem 2 seturi. Deci
trecem mai departe cu niște frumuseți pe care le-am căutat de mult și întotdeauna mi-au plăcut aceste petarde. PS3 de 4 grame de la Fire Show, de asta mi-am luat și 3 seturi ca să am. Au fost petardele mele preferate, foarte mișto, flamă roșie, bubuiătură super ok. 80 de grame tot pachetul. Merge. Le punem pe aici și pe ele pe undeva să le mai creștem așa un pic. Așa, bun. Trecem mai departe cu un set de FP3 Enigma nou, 2 grame pe bucată. N-am testat, testez și poate facem și o compilație ceva. Sper că, da, probabil că nu o să iasă, dar eu sper. Dacă facem multe like-uri la colecția asta, undeva la 200 de like-uri, eu fac compilație cu toate produsele pe care le am aici, câte un produs din fiecare eu o să fac compilație în afară de artificii. Deci, pe partea de petarde vorbesc, dacă facem 200 de like-uri și 200 de abonați până în decembrie, de 1 decembrie o să facem compilația cu un produs din fiecare și o să iasă o compilație top, vă spun de acum. Deci o să iasă o compilație bombă. Deci dacă facem asta 200 de like-uri și 200 de abonați până în decembrie, asta este următorul clip pe care o să-l vedeți. Bun, hai să trecem și cu splendorile astea pentru că le-am căutat de foarte mult timp și sunt petardele mele preferate. Avem un set de Big Bang 5G, mult mai tari ca Doom Boom 5G, mult mai tari din orice punct de vedere. Au 5 grame de praf de pușcă curat, adică nu au 4,8, nu au 5,2, au exact 5 grame, exact cât scrie și pe ambalaj. După cum vedeți, este setul sigilat. Vom da câteva, nu o să-mi dau foarte multe pentru că știu că nu cred că o să le mai găsesc, așa că o să le mai țin și pentru colecție. Da, bun, astea sunt toate petardele, o să le mai dăm așa puțin să se vadă toate, dar nici chiar așa, oricum o să facem o poză mișto la final. Ba nu, scuzați, mai avem petarde de calibru mare, astea au fost cu petardele de până în 10 grame și până în respectiv 18 sau 15 cât au alea. Hai să trecem la chestii un pic mai serioase care știu sigur că rup. Avem un set de Mamba, 20 de grame, chiar dacă scrie 18 grame, au 20 de grame. Aceste Mamba, foarte mișto de colecție, foarte mișto de bubuit, sunt de 2 ori mai grele decât Pyro Boom. Asta vă spun, dacă aveți vreodată șansa să vă cumpărați ăla și astea, luați-vă Mamba, fraților, pentru că nu o să regretați. Sunt niște petarde foarte frumoase, roșii așa cum îmi plac mie, cu semnul care scrie Mamba, sunt super mișto, deci vă spun, au 20 de grame, 19-20 de grame de praf curat, fără gips, fără nimic. Da? Deci o să facem oricum, în compilația aia o să facem test cu versus, să vedem care e mai tare. Asta doar dacă vreți și voi, da? Bun, deci 200 de like-uri și 200 de abonați și facem compilația aia posibilă. Avem două seturi de Pyro Boom 30, care asta undeva la 28 de grame. N-au chiar 30, 20, cea mai mică pe care am văzut-o cu verificare 25 și cea mai mare 30, chiar 30. Da? Eu am prins, cred că lotul, eu am prins TIG A2 și nu mai știu aici ce lot, eu am prins un lot cu 5 la final și 2 la certificatul european, adică sunt cele mai tare, adică din câte am văzut, adică chiar au 30 de grame. Înțelegeți că undeva au la 28-29, nu știu cum le-am prins fix pe acestea, dar sunt foarte mulțumit. Încă n-am testat niciuna din aceasta, o să testăm. Abia aștept să o dau să văd ce poate să facă, da? Bun. O punem și pe aia aici. Hai că s-au strâns ceva produse. Trecem mai departe cu 5 circoblițe, din păcate, pentru că unul a făcut un test foarte mișto. O să-l vedeți într-o compilație ceva, cred că o să-l vedeți și Old de Revelion, că nu prea o să am timp să le postez pe toate. Efecte diferite, super mișto. Circobliț roșu gen Red Pony a fost bombă. Avem crackling și Red Pony.
foarte mișto aceste țicăluțe de la Fire Show, dar să aveți grijă cu ele pentru că nu toate zboară drept, da? Adică mie mi-a zburat un pic într-o parte, norocul meu că am fost pe un câmp și a fost ok, da? Deci aveți mare grijă cu ele și unde le dați și cum le dați, pentru că nu se știe niciodată cum poate să ia o traiectorie greșită și să vă răniți, adică eu vă spun, chiar dacă sunt legale, folosiți-le cu cap, nu le dați în blocuri, nu le dați spre oameni, încercați să fiți responsabili dacă vreți să se legalizeze toate petardele și la noi în țară, fiți responsabili, fraților, cu petarde și cu materiale pirotehnice, da? Bun, trecem mai departe, avem un set întreg de banane FS2 de la Fire Show, cele roșii, da? Am ceva pe aici? Nu mai am. FS2 Fire Show 35 de mm, un efect bombă. Producție 2023, abia aștept să dau, să testez, să facem nebunie. O să le punem și pe astea pe aici sau pe unde pot. Da. O să le punem deocamdată acolo și o să vi le arăt la final pe toate. Și acum hai să mai începem cu încă nițele baterii, da? Avem acolo, deci astea le-ați văzut la începutul clipului, da? Build Redeem 16 focuri, da? De la Fire Show. Avem acum un Red Rebel 19 focuri de la Fire Show, calibru 20 de mm, da? Bun. Mai departe, așa, avem un Passion 36 de focuri, 20 de mm calibru, da? Cu logo-ul vechi de la Fire Show. Abia aștept să o dau, niște efecte colosale. Puteți să puneți stop și să vă uitați, niște efecte colosale, da? Foarte mișto, cu mov, așa cum îmi place mie, sunt niște baterii bombă. Și acum să văd dacă pot să o scot, că cel mai probabil o să o scot foarte greu și probabil nici nu vreau să-i rup ambalajul. Da, gata, am prins-o, gata. Bine, că am scârție bateria, dar merge. Da, din păcate avem și un mic damage al bateriei. Avem aici un tub care a zis el că nu vrea să mai stea cu folia. Nu este niciun fel de problemă, deci dacă și voi pățiți chestia asta să vi se rupă folia, nu este niciun fel de problemă, dar să nu faceți cum fac eu acum, să trageți de ele. Cam așa arată un foc de baterie în cazul în care nu știați. Este bine tansat, să nu faceți cum fac eu, să trageți așa de ele. Bateria asta cred că nu o vom da, deci 100% nu o vom da și o păstrăm pentru show-ul de anul viitor. Plus cu ce o să mai iau anul viitor, o să-mi iau niște baterii colosale, pentru că anul viitor, nu știu din care și cum știți, se redeschide Pyro Shop-ul. Și Pyro Shop-ul a fost bombă, cel mai bombă site cu petarde de F4 și toate nebunile Scream Cobre și toate nebunile Viper 12, nebunii. Nu sunt plătit ca să le fac promovare, dar au fost cei mai buni după piață, aș putea spune. Și anul viitor le reintră în piață și abia aștept să facem nebunie. Da. Hai să o punem și pe astea, le așez repede jos, că deja am filmat 19 minute aproape. Cam asta a fost toată colecția. Produsele sunt în valoare de 500 și ceva de euro, aproape 600 de euro. Deci, hai cu 200 de like-uri mai repede. Hai, apasă pe like-ul ăla că nu te costă nimic, crede-mă. Și dacă vrei să vezi compilația, bagă like. Revenim cu poza de final. Mă băieți, tocmai ce am realizat că dacă stau iar să le aranjez pe toate, o să-mi ia cel puțin 20 de minute. Și eu chiar mă grăbesc să ajung la muncă. Deci, o să vă las așa să vă uitați. Așa avem aici. Avem 5 baterii în total, 36, 116, 16, 19. Foarte multe FS3-uri, foarte multe Pyroboom 30, toate nebunile, 5G-uri Mamba, Titan 5, foarte multe rachete, Pyroboom 18 Piccolo, PP1 Cracker. Deci, da, nu stau să le mai așez. Eu am fost azi în România, băgați like acolo, 200 de abonați și 200 de like-uri și vine mare compilație. Eu m-am dus, pa!